Vă salut, oameni buni, și bun găsit la un nou clip. Ce mai faceți? Bine sănătoși? Ficatul e ok? Sunt convins că da, dar probabil că nu. Chiar erau în discuție câteva probleme care le-a avut un prieten al meu. Bineînțeles, de la mâncare. Știți că de la mâncare noi bărbații mai ales avem aceste probleme la ficat. Dar nu despre ficat este vorba, oameni buni. Astăzi mă filmez de la mine din centrală. În centrală, pentru că afară plouă, e timp urât, e fric. Și făceam un proiect să schimb cumva culoarea acestor țec prin culoarea care ar trebui să o avem cam toți prin gospodăria noastră, dacă avem o instalație de încălzire sau este o instalație prin care alimentăm băile cu apă. Știți că la un moment dat aceste țepe de cupru încep să schimbe culoarea. Se mai înnegrez, încep să devină verzui și atunci noi trebuie să facem ceva. Mulți știu sigur, le-ați dat cu vopsea, cu lavabil și eu am procedat așa, nu pot să vă mint, acum ceva timp, dar credeți-mă, am fost obligat, mai ales acum când am schimbat toată instalația și jos și sus, am fost obligat să nu mai folosesc niciuna dintre țevile pe care, din păcate, le-am vopsit. De ce? Pentru că acea vopsea nu s-a mai luat. Și credeți-mă, dacă dai cu șmirghel sau eu știu, cu altă chestie abrazivă pe aceste țevi, nu faci mai mult decât rău. Bine, nu faci. Ce ar trebui făcut? Cum ar trebui procedat? Ce facem? Că automat trebuie să aibă, eu știu, și ele o culoare și să arate bine, da? Haideți să vă arăt cum fac eu. Un lucru extrem de simplu de făcut. La dumneavoastră, în gospodărie, cu două ingrediente care vă spun fac minun. Aceste ingrediente sigur le aveți, sigur le-ați mai folosit, dar nu în acest caz. Pentru cei care spun că au învățat la grădiniță despre aceste lucruri, chiar un tip îmi puseseră un comentariu, dar apă, eu știu de la grădiniță. Bine, mă, bine că știi. Nu-i problemă, eu nu fac aceste clipuri numai pentru oamenii super, mega, eu știu, oamenii care le știu pe toate. Eu postez aceste mici filmulețe să vin la ajutorul celor care vor să mai învețe ceva, domnule. Cum și eu sunt, de altfel, la fel. Orice informație care intră aici este binevenită și pot lua această informație și de la un copil de la 3 ani și de la un om de 80 de ani. Le mulțumesc amândouă pentru că mi-au oferit ceva nou. Murim și ureștim pe toate. Trecem la ale noastre. Ce amestecăm, ce facem, cu ce dăm pețit, să arate bine și să reziste în timp. Haideți să vă arăt. Deci ce ne trebuie? În primul rând, apă. Ce avem aici? Oțet. Sare. Nu contează de care. Un pahar. Și bineînțeles, o linguriță. Ce facem cu ele? Păi simplu. O linguriță. Două lingurițe de sare. Punem oțet. Amestecăm bine. O lăsăm 5 minute. Nu beți așa ceva. Priviți. Două bucăți din țeavă de cupru. Observați. Deja ea a început să-și schimbe culoarea. Au trecut cele 5 minute. Un burete de vase. Vedem. Sarea s-a dizolvat perfect. Și luăm țeava. Observați, da? Băgăm acest burete în lichidul rezultat și priviți. O să încerc să dau numai într-o singură parte ca să vedeți și dumneavoastră diferența. Ei bine, ia priviți. Cum arată? Mai mult decât bine. Punem pe lângă cealaltă ca să observați diferența. Cred că aici se poate observa foarte, foarte bine.
Haideți să vă arăt și pe cealaltă țeavă. La fel. Și observați. Și insistăm. Insistăm. Bine, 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 bine. Și așa vom proceda cu țevile noastre care fac legăturile între calorifere. Și nu numai, v-am spus, și la baie. Eu efectiv la baie am folosit această țeavă pentru a alimenta baia cu apă. Ia priviți. Se observă diferența? Exact cum spuneam, este o diferență de la cer la pământ. Ce facem cu apa? După ce am spălat bine, bine aceste țevi cu acea soluție, automat le clătim bine cu apă. Și acum, după ce ați obținut țevile curate, eu nu am insistat foarte mult să le curăț, dar observați, diferența se observă din avion. Deci după ce le-am clătit cu apă, nu ne rămâne decât să le dăm cu un lac. Există anumite lacuri prin comerț, dar eu am folosit la mine acasă și folosesc lacul de piatră. Dar nu pot folosi acum că dorm afară. Miroase destul de urât. Acel lac care îl găsiți pe magazin este cu bază apă și nu miroase atât de urât. Aveți grijă, deschideți geamurile, aerisiți. Eu o să fac acest lucru când o să fie o perioadă puțin mai caldă, să nu am probleme cu mirosul. Oameni buni, cam așa arată. Observați. Din punctul meu de vedere este foarte simplu, dar efectul este garantat. Ce să vă urez? Toate cele bune și succes!